venit la Interpol. Invitatul nostru din această seară urma să fie președintele Partidului Comunist, Vladimir Voronin, care săptămâna trecută ne-a confirmat participarea. Însă, din motive care nu ne-au fost explicate, acesta s-a răzgândit. Sperăm că doar pentru data aceasta. Iar eu voi avea o deosebită plăcere să-l audiez pe președintele PL, domnul Mihai Gimpu. Bună seara, domnule Gimpu. Bună seara. Bine ați venit pentru prima dată la Interpol. Bine, m-am găsit. Aici politicienii se audiază. Da, dar era bine dacă era domnul Voronin aici. Nu înțeleg de ce. Nu, să-l audiem împreună. Da. Ar fi tare interesant. Da. Nu înțeleg de ce cei de la putere nu prea vin la emisiunea aceasta. Suntem de Interpol. Cei din opoziție mai puțin. Interpol încă n-a fugit nimeni. Vom ajunge și la ei. Sunt convins. Da, sigur. Eu m-am gândit înainte de emisiune că de fiecare dată când ne vedeam cu dumneavoastră în acest studio sau celălalt, vorbim numai despre politică și mai puțin despre dumneavoastră. De ce vreau să începem cu dumneavoastră? Puteți să-mi povestiți despre fratele dumneavoastră, Gheorghe Gimpu? La ce vă gândiți când vă aduceți aminte despre Nu, în primul rând, nu pot vorbi doar de Gheorghe Gimpu, fiindcă am 3 frați. Eu sunt mezinul în familia părinților mei, Toader și Irina Gimpu. Gheorghe Gimpu este fratele cel mai mare, apoi Simeon Gimpu, poet, profesor universitar, iubit învățător, Tu numai tu, Inima mea e Moldova, care și-a lansat soluția, colegul meu de parlament, divers fratele meu. Al 3-lea frate Visarion, care din păcate niciunul nu este, dar ăsta primul a plecat încă în 94, în campania din 94, la 52 de ani. A avut un atac de cord. Dar sigur că tot din urma regimului comunist, fiindcă când a fost închis fratele Gheorghe, fratele Visarion a fost concediat și 3 ani zile n-a lucrat. Când a fost închis... Fratele Gheorghe, da, când a fost închis 72, îl impuneau să... Aveați 21 de ani, corect? Da, eram foarte tânăr. L-ați vizitat vreodată în lagăr? Fiecare an. Numai un an n-am fost. Și mi-amintesc podul de la Permi, un pod mare peste calea ferată înalt și avea 2 întâlniri pe an. Una pe 3 ore și una pe 3 zile. Și e clar, când duceai pe 3 ore, luai mai puțin mâncare, când duceai pe 3 ore, apoi te duceai cu valizele pline, că acolo doar a fost nevoie să mănânce lobotă, fiindcă i-am dus sămânțe de pătrunjel, de mărar, ca să aibă vitamine și le-au distrus cu cizma lucrătorii de acolo, cum se mai numeau, de politruceri, cum le mai zicea acolo, și din cauza asta că hrăneau prost și nu avea vitamine, a fost nevoie să mănânce troscot și lobotă ca să aibă vitamine. Și în aceste 3 zile mă duceam, sigur, cu valize, cu genți pline, că acel pod a rămas în memoria mea. Eu am văzut acea cameră de întâlniri. Eu am fost în lagărul din Perm și știu cum arată. Dar când erați copii, ca orice frați, vă băteați? În primul rând, diferența între noi este 37, 39, 42, eu sunt mai încoace. 14 ani. Da, eu, sora, mama primar Dorin Chirtoac, Valentina, diferența între noi 3 ani de zile, dar vreau să spun că noi n-am stat acasă. Noi ne ridicam și părinții ne trimiteau la școală. Primii frați, Gheorghe și Simeon, a fost tata învățător de clasă primară și pe urmă i-a trimis la școala pedagogică în Călăraș. Apoi al 3-lea frate Visarion tot s-a ridicat și la școala numărul 1, sora la școala numărul 1 și eu la școala numărul 1, actualul liceu Osache. Așa că noi nu stăteam grămăger acasă, dar ne întâlneam, spunem, sâmbătă, duminică, între colinții aproape, la sărbători, Hram, Crăciun, Paște. Dar că orice copii, întotdeauna, eu mi-amintesc că întotdeauna eram supărat pe mama, că chiar dacă eu eram mai des acasă, că eram mai mic, până am plecat în oraș, dacă veneau acasă, că e foarte aproape, oricum mama în tot timpul striga, Mihaiț, Mihaiț. Zic, mamă, am venit și frații și mai mari acasă, zic, mai trimit pe ei după o căldare cu apă, să mai dea la vacă, la găini, la tot timpul era. Eu știu că eram supărat. Dar, pe de altă parte, îmi plăcea chiar la 3, dacă veneau, să aduc un șor de vin din beci. Mi-amintesc odată o glumă cu frate, zice, mami, au venit la 3 de noapte, Simeon. Și zice, mamă, ai plăcinte? Dar mama zice, păi ieși afară și vezi, zice, toată colonița, zice, coace plăcinte, uite fumul din toate hogeacurile ies. Și
mezen, îmi plăcea să ascult discuțiile, veneau diferiți cineaști, poeți, scriitori, oameni de creație. Eu, apropo, cu unii dintre ei am vorbit, din cei care au pus bazele Frontului Popular, la fel ca și fratele dumneavoastră a fost printre frontași. Da, fratele Gheorghe, da. Și am auzit un lucru care pe mine m-a surprins, sincer vorbind. Mulți dintre ei mi-au spus că, de fapt, pe atunci când dumneavoastră era în frunte frontului, dumneavoastră nu prea apăreați pe acolo pentru că aveați relații destul de proaste. Dumneavoastră aproape că nu vă agrea. Sunt niște bârfi, speculații. Eu împreună am fost în executiv Frontului Popular. Ridicați mătrea și o să vedeți, Mihai Gimpu era întotdeauna pe muchii de cuțit și în prima linie. Și dacă, așa, cer scuze de modestie, deci ambii eram puterea Frontului Popular. Și atunci aveați relații bune? Și era normal, la noi nu a fost relație. A fost o perioadă unde m-am supărat puțin pe dumnealui, fiindcă din cauza, nu vreau să-i dau numele unui coleg de acolo care n-a făcut cum trebuie, m-a numit și pe mine, ceea ce nu era corect. Dar, în genere, la noi au fost relații normale și bune și în perioada aceea, deci cuvântul nostru conta foarte mult, a fratelui și a meu. Aici, cu alții au apărut probleme, când chiar în primul parlament, fratele nemulțumit de politică, a văzut-o mai bine ca noi, fiindcă avea o experiență mai mare, deja 6 ani de lagăr, 4 în Perm și 2 în Ural. A văzut politica care acolo mergea spre distrugerea frontului și când a văzut că nu poate schimba nimic acolo, a părăsit frontul și a format Partidul Democrat. Deci Partidul Democrat din Republica Moldova nu este partidul format prima dată de Diacov. Este format de fratele meu, Gheorghe Gimpu, care pe urmă s-a fuzionat cu alte partide, Congresul Utilității și a format PFD-ul, Partidul Forțelor Democratice, când a devenit Valeriu Matei președinte. Nu, sunt ca în viață. Unii te laudă, alții te critică, unii te pur și simplu băfesc, prea mult alții vorbesc despre faptul că aveați pe atunci relații destul de proaste. Nu este adevărat. Vă zic, a fost o perioadă. Eu sunt omul care sunt întotdeauna gata să îmi asum răspunderea pentru ceea ce am făcut, dar atunci când... A fost vina dumneavoastră sau n-a fost. domniei sale? Și atunci când mi se spune, mai ales indiferent de un frate sau altcineva, eu nu cruț aici. Adică neadevărul nu-l agrez, indiferent cine mi-l spune. Cei care au fost în front cunosc lucrul ăsta, știu, asta a fost la o conferință, la un congres, a Frontului Popular. Dar sângele nostru ca frați și ca sângele ca ficioarea neamului nostru, care a fost una mai puternic și noi am dus lupta chiar până o duceți și acum. Deci, haideți să revenim la zilele de astăzi. Astăzi am avut o discuție destul de lungă cu unul dintre foștii colegi ai dumneavoastră din AIE 1 și AIE 2, un fost ministru, care mi-a spus un lucru destul de interesant, că cât s-a făcut pentru discreditarea și distrugerea vectorului european în ultimii 5 ani, nu s-a făcut în toți anii după independență. Sunteți de acord cu acest lucru? Eu nu știu cine e ministrul ăsta și nici nu vreau să știu. Nu-i vă da nume. Da. Eu vreau să vă spun că nu are dreptate, fiindcă parțială. Pentru că oricum avem acord de asociere, avem liberă circulație. Clar că asta nu e 100% meritul nostru, dar că se întâmplă ceva, dar știți dreptate. Că mulți experți spun că e și meritul celor întâmplate în regiune. Dacă nu se întâmpla în Ucraina războiul, Republica Moldova nu vedea nici liberalizarea regimului de vize, nici semnarea acordului de asociere. Sigur că prima dezamăgire a europenilor care ne-au sprijinit, ceea ce s-a întâmplat din 2009 încoace, spunem până în 2014, da? Lucrurile astea personal eu le-am discutat cu reprezentanții europeni înainte de alegeri din 2009. Eu știam că vom avea sprijin și politic și financiar, chiar și sumele le cunoșteam. Și prima dezamăgire a venit atunci când a fost reziliat contractul AE1 sau AE2 în 2013, la 13 februarie, ora 13. De către Vlad Filat. Asta a fost prima dezamăgire. Dar credeți că asta a fost greșeală domniei sale sau o încercare de a se opune sistemului oligarhic? Să știți
cât am cedat eu numai ca să mergem înainte, că e importantă integrarea europeană. Dacă era vorba să vorbim de lupta cu oligarhii, chiar și cu prețul capturării instituțiilor din start nu trebuia să fac statului. alianță cu ei. Că eu cunoșteam și pe unul și pe al doilea, și pe treilea și pe patrulea. Doar eu sunt politică din 88 și cunosc, așa cum mă cunosc pe mine, așa cunosc și eu. Eu știam fiecare când a fost la guvernare ce a făcut și în campania din 2009 am tăcut că lupta era dusă cu comuniștii, adică să dăm jos guvernare comunistă. În ce are dreptate actualul ministru? Fost ministru, deja Fost nu mai ministru, este. nu? Dar poate, cine știe, mâine la noi așa, că mâine poți să trezești să fii ministru. Azi nu, dar mâine da. Lupta asta în cadrul alianței între partidele PLDM și PD, care a fost între liderii acestor partide, vă amintiți, da? Apoi denunțarea acordului IA2, apoi lovitura în piele și ruperea acestor, să nu spun cu kilogramele, da? A 7 deputați, miniștri și înlăturarea pileului de la guvernare. Acum guvernare cu comuniștii, până la guvernare cu comuniștii, furtul acesta de miliard și de parcă nu s-a întâmplat nimic. Toate acestea duc spre... Aceasta înseamnă Europa? Nu, e departe de Europa. Dar tocmai asta și este o politică conștient sau inconștient. Crezi că acest fost ministru are dreptate? Da, nu, în scare parțială. Deci toate aceste acțiuni, conștiente sau inconștiente, gândite sau negândite, dezamăgesc cetățenii în aceste valori despre care vorbim noi. Integrarea europeană, Europa, asta înseamnă drepturile omului, libertățile lui, libera circulație, viață, pensii, salarii, muncă. Și, de fapt, asta înseamnă compromiterea sau discreditarea democrației. Și atunci, prin vot, cetățenii votează altfel. Exemplu, sunt alegeri din 2010, din noiembrie, când în 100% de alegători care au participat la vot, 62 au votat împotriva acestor partide. Din 2014, probabil. 2014, pardon. Da. Au votat împotriva acestor 3 partide pro-europene care au venit cu program pro-european și doar 38 pentru, 62 împotrivă. Și aceste procente care s-au adunat aici, 55, cum toată lumea numără și socoate, că aceste 3 partide au acumulat 55 de mandate, în vedere cu noi, da? PLDM, PD și PL, au venit în urma faptului trecut Tamoșnului Săiuz și Partidul Comunist Reformator. De fapt, dacă e să luăm... 9 mandate de fapt, domnul Ghibu, dacă e să luăm pur matematic, partidele pro-europene n-au câștigat aceste alegeri. Despre asta își vorbesc știți eu. acest lucru. Deci asta își demonstrează că cei care vor... alegerile din 2014 au fost fraudate în acest sens. Nu, eu nu pot spune fraudat, fiindcă noi în fiecare dar câștigate prin șmecherii. Câștigate prin șmecherii. Șmecherii, bani, jiței, buhai, coș, găini. Scoaterea lui Usatăi, introducerea în lista electorală proiectului lui Ruslan Popa. Dacă se împărțea în 2 mandatele socialiștilor. Asta n-a influențat. Până la vot au fost... noi în coloniță dădeau 500 de lei. Eu le-am zis la... Cine? Dar nu vreau să vă mai spun cu care spuneți, partid. Dar Dumnezeu cu dânși. Măcar dumneavoastră spuneți lucrurilor pe nume. Da, și ei... Cine? Dar, mă scuzați, nu vreau să vorbesc de dânși și așa. Dar unul dintre 2 partide. Unul din astea 2, care am fost... Mai albastru sau mai verde? Nu, ei sunt roșii și ăștia. Toți au cum sunt roșii. Ce îmi spune, voi, chiar că s-a ajuns în satul meu, unul a cumpărat cetățenii că nu sunt. Primarul, noi avem liberalii majoritatea în Consiliu, da? Sătesc. Satul a votat pentru PL. Dar la primar, noi am pierdut primarul. Fiindcă în altă mahală s-a dat bani. Și eu zic, eu, de exemplu, la unii colegi m-am sau băgat. poate pentru că au rămas dezamăgiți, de unde știți? Nu puteți dovedi că puteți dovedi că toți au luat bani. Și de ce da, dacă sunt dezamăgiți de noi, în primul că eu sunt din Colonița și Dorin Chirtoacă, primarul, nu votau nici consilierii. Că au votat PL-ul. Dacă au votat pentru PL și nu avem majoritatea în Consiliu, da? Sătesc, că atunci cum? Nu poți spui că nu. Iată aceste astfel de acțiuni. Dar dacă la legi parlamentare mă sun ce îmi spun că zice, uite, că vin și dau 500 de lei pentru un vot. Asta a avut loc până la. În timpul, noi avem proces verbal din fiecare secție de votare, unde reprezentanții noștri ne-au dus proces verbal și am numărat tot absolut. Sunt niște greșeli acolo mici, dar ele nu influențați până în votul ăsta. Problema cea mai importantă este că, vorbind de Europa,
de valorile europene, noi compromitem. Iată, mâine 27 martie, zi istorică în care s-a înfăptuit unirea, în 1918. Da? Da. Și vă amintiți că un partid și-a asumat în statut unire cu România. Și ce a făcut? A compromis această idee. Așa și acum, deci, dacă cetățenii, tu vorbești de integrare europeană și furi miliardul, furi băncile, contrabandă, tot ce vrei, cetățenii ce înțeleg prin aceasta? Oare asta e Europa? Nu e asta e Europa, ne trebuie nouă. Dar pentru că și de ce ei când vin la vot, ei votează, vor vota nu împotriva Europei, ei ca tare nu o cunosc, ei votează împotriva celor care se declară europeni. Și asta subînțelege că ar fi împotriva Europei. Fiindcă cei cetățeni care au fost în Europa, mie sunt un coleg, m-am întâlnit când am fost eu un timp campanie, am fost în Germania, îmi pare că, da, am fost în Frankfurt. Și tata lui a zis că a fost marinar. Așa mai ținea la Rusia, că a fost peste tot, Vladivostok, Doamne ferește, nu vrei să aud Europa. Și peste câțiva ani l-a chemat totuși, de-am s-a aranjat în Germania și am venit cu autobuz, am mers prin România, prin Ungaria, prin Austria, Germania. Păi zic, tata lui când a ajuns acolo, o săptămână de zile n-a vorbit. Când el la televizor a auzit una, cu ochii a văzut alta și habar n-avea el, nu m-a auzit politica care se face. Astea sunt lucruri evidente. Apropo de călătorii în timpul campaniei electorale. Deci cetățeanul care nu vede Europa crede că Europa sau europenii trăiesc și procedează ca și guvernarea de azi. Apropo de călătorii în timpul campaniei electorale, de ce călătoriile reprezentanților partidului dumneavoastră în Italia și nu numai în Italia, în străinătate, în timpul campaniei, n-au fost trecute în raportul financiar reprezentat la CEC? Fiindcă nu le-a fost alocați bani. Bine, au avut loc întâlniri electorale. Oamenii au zburat cumva în Italia, au fost organizate întâlniri, au stat în hoteluri cazați. Membrii partidului dumneavoastră care au promovat în timpul campaniei, mașină, avion, chestii, au fost cheltuieli personale. N-au fost din bugetul electoral care trebuie să-l declarăm. Tot ce aici nu am cheltuit, nu am inclus în cum ne obligă legea și am declarat la CEC. Deci aceeași logică poate fi folosită și în cazul PDS, în cazul PLDM. Din banii personali erau aduși cântăreții din Federația Rusă și plătiți, nu din fondul electoral. Posibil că așa a fost, eu nu pot să spun. E o încălcare a legii, domnule Ghimpu. E o încălcare a legii, domnule Ghimpu. Care? Ca jurist trebuie să știți acest lucru. În timpul campaniei nu există fonduri personale, nu puteți zbura ca persoană fizică Mihai Ghimpu în Italia și să spuneți că aceasta nu are nicio treabă cu fondul nostru electoral, dar acolo să faceți agitație. Noi, în primul rând, am avut întâlnirile astea, majoritatea le-am avut, dacă au fost o întâlnire... Câteva au avut loc? Până la campania electorală noi am avut. Și în timpul campaniei? Timp campanie a fost numai în Portugalia, da, și în Germania, în Frankfurt. Bine, revenim la acel miliard despre care ați vorbit, că s-a furat. Vom vorbi mai detaliat despre aceasta după pauză. Înainte vreau pur și simplu să vă spun că pentru ca să fie furat o sumă atât de mare, și nu doar această sumă, pentru că s-au mai întâmplat și alte lucruri destul de dubioase, acest nu se întâmplă peste noapte. Instituțiile statului trebuie să fie pregătite pentru acest lucru. Eu sunt absolut convinsă că semnarea anexe secrete la acordul de constituire a EU1, care a fost semnat și de către dumneavoastră, a stat la baza unui drum mai lung, care în final a dus la ceea ce s-a întâmplat anul trecut și în 2013. Eu mă refer la partajarea instituțiilor statului pe criterii politice. Nu, eu vă răspund acum sau după pauză? Vă recunoașteți parte de vină pentru acest lucru? Eu nu sunt de acord și am să demonstrez. Vă rog, acum, până la pauză. În primul rând, așa, eu am mai pus întrebări aici. În Statele Unite Americii numești procurorul general. Haideți să nu mergem acum în Statele Unite ale Americii. Bine, hai să luăm mai departe. În România, guvernatorul băncii, cine îl numește? Domnule Ghimpu, în Statele Unite ale Americii, unde procurorul general este numit de către președinte, acesta nu este influențat politic de către președintele Obama sau Bush, care vine din partea Partidului Democrat sau Republican. La noi se întâmplă altfel. Ce înseamnă putere?
partidele politice formează și luptă pentru a lua puterea și a face pentru oameni. Da? Puterea asta înseamnă inclusiv nu doar ministru sau prim-ministru, dar și guvernatorul băncii. Tot organ de drept, asta e altă problemă, el trebuie să fie depolitizat. Banca Națională face parte din puterea statului. Și această funcție, vreți dumneavoastră ori nu vreți, o să rămână în continuare numită de Parlament. Că o să fie prin concurs, că o să fie altfel, oricum o votează partidele politice, candidatura guvernatorului, a viceguvernatorului. SIS-ul a revenit Partidul Și Liberal. SIS-ul la fel va fi votat de către SIS-ul a Parlament. revenit Partidul Liberal. Dumneavoastră ați semnat acest lucru. SIS-ul a revenit, dar cum ne-a scos la guvernare, s-a și dus. Bine, atunci ați fost la guvernare, domnule Gimpu. Recunoașteți că a fost cea mai mare greșeală politică a dumneavoastră? Nu, SIS-ul, răspund încă o dată, cetățenii votează partide politice. În fața cetățenilor răspund partidele politice, președintele și colegii conducerea partidului și ceilalți. Și atunci, cine dar vrea să fie pus în fruntea Băncii Naționale, în fruntea SIS și în alte cetățeni care nu poartă răspuns, care nu au nicio treabă cu partidul? Există o lege, o decizie a Curții Constituționale din anul 2011, dacă nu greșesc, putem să verificăm în timpul pauzei, care stipulează care sunt acele funcții în stat care nu pot fi partajate pe criterii politice în niciun caz. Corect. În niciun caz. Deci SIS-ul Procuratură, SIS, CNI... SIS-ul nu face parte de aici. Noi avem în Parlament și Comisia pentru Securitatea Statului și Problemele Militare, Ordinea Publică, care controlează SIS-ul. Stați, noi avem și Comisia pentru Justiție care controlează cum funcționează tot sistemul de justiție. Unde avem comisie? Juridică, în Parlament. Aceea e comisie care pregătește și avizează legi, proiecte de legi, dar nu controlează. Judecătorul nu se controlează de comisia parlamentară. Dar SIS-ul vorbiți despre control parlamentar. Eu nu am nimic împotriva controlului parlamentar. Este absolut normal într-un stat democratic să existe control parlamentar asupra, nu știu, CNA, bine și mai departe. Deci, SIS-ul, când șeful SIS vine dintr-un partid politic și noi nu știm, se vor întâmpla războaie între aceste partide politice care fac parte din coaliție sau nu. Va fi folosit SIS-ul, inclusiv SIS-ul, nu numai SIS-ul, dar inclusiv SIS-ul în aceste războaie sau nu. Recunoașteți că este incorect acest lucru. Nu este incorect, pur și simplu este incorect la noi, clasa politică și unii lideri politici, nu înțeleg și nu vor să înțeleagă ce înseamnă democrație. Odată numit în funcție, omul, el nu are treabă cu partidul și cu liderul partidului, se ocupă de atribuții. Înțelegi, dumneavoastră? Presupunem, trecem guvernatorul, așa cum e strategia, cu procurorul general de din momentul președinte. Din momentul în care Dorin Drăguțan a fost numit în funcție, nu mai avea treabă cu Partidul Liberal. El nici n-a avut treabă, nici n-a fost membru. El nici n-a fost membru. Dar nu trebuie să fii membru de partid ca să aibă treabă și cu nu partidul. Fost nici Viorel Chitraru nu are treabă cu Partidul Democrat. Absolut nu are cu partidul nicio legătură, domnul Drăguțanu. Dar eu vreau să vorbesc altceva. Acum strategia cu privire la reforma procuraturii este ca procuror general să fie numit de președintele Republicii. Da? Trecem și guvernatorul la președintele Republicii, trecem și SIS-ul, că de fapt SIS-ul, să știți că se subordonează direct președintelor Republicii, fiindcă conform Constituției, președintele răspunde de securitatea statului. Apropo, înțelegeți de ce se produce această trecere? Apoi, pentru ce se pregătește? Nu. Să răspund și la asta mai încolo, să mă gândesc încă. Dar cum zic, se spune că se pregătește pentru viitorul președinte. Da, trec toate la președinte, așa-i? Toate le trec. Nu prin Parlament, nu votează partidele politice, nu pronetează candidaturi partidele, da? Nu partajează această putere. Cine alege președintele Republicii? Parlamentul. Parlamentul din cine e format? Din deputații venit pe lista partidelor politice. Acestea sunt jocuri de cuvinte, nu e aici problemă. Eu încă o dată, Acestea sunt jocuri de cuvinte. Natalia, eu vreau să vă spun încă o dată. Nu aceasta, în toată lumea, partidele dețin puterea în stat, fiindcă ele răspund, sunt votați cetățeni, răspund în fața cetățenilor. Depinde ce urmărește liderul și cei care au venit în partidul ăsta. Eu, ca președinte, care am un staj de luptă politică din 88, și în front, și în PSD, și în partidul ăsta, da? Eu niciodată n-am dat comandă cuiva să urmărească, să facă, să-l închidă, să fac percheziții, să răzbun cu colegii. Nu fac lucrul ăsta, fiindcă eu știu că puterea e în vocea mea, în principiile mele, în puterea mea, în convingerea mea, în faptul că eu pledez pentru oameni. Și nu mă interesează. Presei,
în 2010, când erați președinte interimar, ați luat telefonul în mână și l-ați sunat ori pe ministrul de interne pe atunci, ori pe șeful SIS de atunci și i-ați spus să deschidă ușile pentru jurnaliști și să desecretizeze nu știu care documente. Nu, a fost total ceva. Nu asta a fost. În fața presiei ați făcut acest lucru. Da, vă spun ce a fost. Era vorba de un oaspete. Vine, am întrebat dacă vine, dar n-am dat comandă. Am întrebat dacă într-adevăr la noi este venit sau vine un oaspete. Dar nu i-am dat comandă. Nu, astea sunt lucruri diferite. Eu pot să ridic știrea de atunci și o să vedem. Nu a fost dat comandă. Nu a fost dat comandă de urmărire politică a oponenților politici a mei. Nu, astea sunt lucruri absolut diferite. Continuăm să discutăm despre aceasta după o scurtă pauză, domnule Ghimpu. Sunt gata să chemați orice șef. Rămâneți cu noi. Am revenit la Interpol, continuăm să discutăm cu domnul Mihai Ghimpu. Deci nu sunteți de acord că partajarea funcțiilor pe criterii politice încurcă? Democrația se sprijină pe partide politice. Eu cum nu vorbesc despre ministeri, agenții, care trebuie să fie responsabili pentru realizarea politicilor. Lupta politică asta înseamnă putere în stat, o dată prin votul cetățenilor. Partidul votat de cetățenii care ajung la guvernare, fie singur sau cu alte partide, el poartă răspundere în fața cetățenilor. Cetățenii nu știu cine e procurorul, cine e judecătorul, el cer de la cel care a votat, la deputat. Alta e problema. Cu odată numiți în funcții, când toată lumea, de ce am spus, Statele Unite Americii, de România și de Rusia și de alte state, procurorii sunt numiți fie de președinte, fie de parlament. Cum altfel? N-ai să-l alegi de cetățeni. Exact, domnule Ghimpu, dar nu este repartizat pe criterii politice, unde este scris procurorul general Partidul Democrat, șeful SIS Partidul Liberal și așa mai departe. Dar e mai bine așa cum Pele de Mir și Pede au luat tot puterea în stat? E extrem de prost. E extrem de prost, dar aceasta s-a întâmplat atunci când ați semnat acel acord. Și asumi răspunderea. Nu este. Este o greșeală. Nu merge pe o cărare greșită în privința asta. Puterea în stat trebuie să aparțină celor care votează lumea. La noi, cum democrație, toată lumea se sprijină pe partide politice. Asta înseamnă putere în stat. Alta e problema. Când a fost numit în punct, eu aș vrea ca puterea procurorului general, care are un mandat de 5 ani, să nu depinde de acei care vin pe 4 ani la guvernare. Pentru că ei pot fi și proști, și răi, și să fure bănci, și să facă multe chestii. Procurorul să fie mai puternic, să aibă posibilitatea să-i trimite la dubă și să nu se teamă să piardă. Și să nu se teamă să piardă acest mandat. Pentru că ei îi vor retrage încrederea. Sunt de acord. Deci în lege este scris în ce situații poate fi eliberat procurorul. Este scris. Nu oricând. Ca și guvernatorul băncii. Ca și cum a fost Parlikov de la Victor, de la Andrie, eliberat și curtelor restabilit. Tot e scris în ce situație poate fi eliberat. Asta e garanția mandatului. Problema este că la noi poți spui om să-l aduci din țara Y, da? Și dacă el nu are eu său, ți-l cumpără. Depinde cine ești tu. Nu trebuie să te temi de partide politice. De cei care dețin puterea dacă tu să faci corect și cinstit lucru și nu ai butonașă. În Italia are putere Berlusconi. Acum? Și a avut, nu spunem, a avut? A avut. Judecătorul care deschidea dosar penal, cel nu știe că Berlusconi deține puterea și prim-ministru, dar el și-a făcut datoria că judecătorul a lucrat conform legii. Când o să vină la noi oameni care nu se gândească la locul lui care l-a dat cald și bine acolo, de procuror, deputat, de ministru și rezolvă problemele lui, dar o să gândească, eu am venit aici să lucrez pentru cetățeni, fiindcă asta e funcție publică și funcția publică e dată pentru oameni, nu pentru cei care l-au numit, l-au propus din partide sau pentru dânsul, dar pentru oameni. Numai atunci la noi să fie ordine și nu să avem corupție și nu să avem tot ceea ce avem noi. Pentru asta e nevoie de caracter. Noi avem foarte mulți oameni deștepți. Citiți. Haideți să vă întreb. Nu au caracter. Se tem. Vlad Filat, Vlad Plahotniuc, Vlad Voronin n-au caracter? Depinde
Ce Nu, problemă? ați spus că trebuie să aibă Eu caracter. vorbesc Ei n-au caracter, să spuneți. caracter, voință politică de a face ce aici trebuie să faci, fiind în funcție. Dacă ești procuror și știi că un lider politic, un deputat, un ministru a încălcat legea, tu trebuie să-ți faci datoria. Trebuie să faci datoria. Și deschizi dosar penal, îți vii la Parlament, ceri ridicarea imunității, ți-a dat, nu ți-a dat, îți faci datorie. Atunci, domnule Ghipu, de ce eu nu v-am văzut atât de convingător și așa luptător împotriva nedreptăți atunci când ați făcut parte din AIE Cine v-a spus că n-am și AIE 2? Nu prea v-am văzut să ieșiți și să spuneți că, iată, Partidul Democrat sau Partidul Liberal Democrat își permit anumite chestii. Mă scuzați, vă amintesc vorbile unui coleg? Vă rog? Spunea că Ghempu, Peleu, fiind la guvernare, au fost în opoziție. Tot timpul. Ce înseamnă a fi o opoziție? A spune lucruri pe nume ce ei și nu aveau loc cum trebuie, nu decurgeau cum trebuie. Nu, eu mă refer la altceva. Să ieșiți și public să spuneți. Noi nu suntem de acord cu faptul că procuratura este controlată politic sau că CNA-ul este controlat politic. Noi renunțăm să controlăm SIS-ul. A spune că e controlat politic e una și a spune că îndeplinește atribuțiile cu totul alta. Control politic, poți pui un om în fruntea procuror general și nu ai control politic. Dar așa să nu fac el, să acomodeze, să gândească numai la dânsul, îți gândește. Dacă am să-l ating cu ceala, să mă dai afară. Dacă pe ceala, mai bine eu stau aici, procuror general. Eu mă refer la control politic din partea celor care stau sus. Control politic, ce înseamnă control politic? Avem un caz concret. Da? Un caz concret. Și Procurorul general deschide dosar penal, pornește și pe urmă sună politicul și spune închide dosarul, bagă-l poliție. Iată înseamnă control politic. Dacă în procurorul nu face nimic, asta de nu-i control politic. Părerea dumneavoastră, este procurorul nostru general, Corneliu Gurin, pe care, apropo, l-am invitat la această emisiune și invitația mea rămâne în vigoare. Deocamdată nu ne dă curs invitației. Procurorul nostru general, Corneliu Gurin, poate primi telefon de la cineva din politicieni să-i se spună iată, acest dosar deocamdată îl oprim, celălalt, dimpotrivă, îl împingem. Poate sau nu? Eu nu am avut astfel de... Eu nu am obișnuință să sun pe nimeni. Fă dosarul, deschid dosarul, te-o suna sau nu te-o suna? V-am spus înainte de pauză, ți minte? Nu, v-am spus că ce a fost dosar, ce a fost o informație, e adevărat sau nu? Pentru presă. Am confirmat dacă e adevărat, presă mă rugă. Eu nu vă întreb pe dumneavoastră, aveți dumneavoastră un asemenea obicei sau nu? Da. Eu vă întreb, poate cineva din politicieni să-l sună pe procurorul nostru general sau pe cineva din viceprocurori și să le spună, să le dea indicații? Nu, eu nu pot, n-am așa probe și dovezi, vorbesc, da. Eu analizez altfel lucrurile. Da? Ia de exemplu, Banca de Economie. Miliardul. Da? Deci, dacă banii au fost transferați pe 26-27 noiembrie, da? Nu presupunem că în ziua aceea nu 25-26 noiembrie. Dacă presupunem că în ziua aceea nu a observat nici Banca Națională, nici CNA-ul, că era obligat să-i raporteze astfel de transferuri și nici procurorul. Bun, hai o zi, hai două, hai 3 ori 4. Dar dacă prima percheziție se face cum în a patra lună, da? Și sunt reținuți 2 funcționari, dar președintele, fost președinte de Consiliul de Administrație, Ilan Șor, nu că nu este reținut, dar nu are nici arest la domiciliu, nu are nici interdicția de a părăsi Republica Moldova. Și îi spune sechestru pe conturile goale, dar pe avion, care el poate să urci să duce, nu îi spune. Iar că aici eu bănuiesc, eu am drept să bănuiesc ca politician. Apropo, iată, pentru că aveți dreptul să bănuiți. Aveți ca politician și ca lider al partidului de opoziție, aveți dreptul să puneți întrebări. Din cauza că undeva cineva se amestecă în treaba. Iată, vă rog despre cineva undeva. Da. Aveți mai multe întrebări vis-a-vis de BNM sau CNA în situația aceea când pe 25-26 au fost scoși bani? Apropo, vă aduc aminte că aceasta a fost ultima etapă. De fapt, banii se scoteau și înainte. BNM-ul vedea, primii bani CNA-ul au fost vedea acest scoși, lucru. Natalia, atunci vreo 600 de milioane când au vândut 28% din acțiunile statului. Eu vorbesc despre instituții. Deci instituțiile statului care puteau să vadă acest lucru sunt BNM,
și CNEA, Departamentul privind combaterea spălării banilor. Ei vedeau online orice tranzacție mai mare de 500.000 de lei. De ce ei n-au intervenit mai devreme? De ce ei n-au stopat aceste tranzacții? Ca partidul care l-a înaintat pe Dorin Drăguțanu, n-ați încercat să o întrebați? De anchetă s-a clarificat și domnul guvernator a spus că Banca Națională nu are dreptul să oprească, că aici au fost credite date. Deci a fost o schemă așa că nu era spălare de bani, era făcut șmecherește. Cu toate că eu nu cred în asta și cred că din cauza asta și-a fost eliberată doamna Tăbârț, fiindcă numele dumneei ca viceguvernator a fost responsabil anume pe acest domeniu. Eu am mari întrebări vis-a-vis de demiterea doamnei Tăbârț, pentru că se știe foarte bine că în câteva luni îi expira mandatul, oricum plecat din sistem. Este foarte ușor este foarte ușor să-l demiți pe acela care oricum va pleca și pe Artur German, care să știe că a încercat să se opună. În Parlament, fiindcă ați numit domnul Chetraru, a fost pusă întrebarea asta. Domnul Chetraru a spus așa: conform legii era obligat să anunțe când se transferă sumele astea mari și banca n-a făcut aceasta. N-a făcut. Dar ei oricum ved, fără ca să fie anunțați, ei oricum ved online acest lucru. Păi, de ce aș vă spun? Odată ce timp de 4 luni de zile, principalul responsabil, președintele Consiliului de Administrație, care a făcut aceste machinații, aceste scheme, nu are nici interdicție de a părăsi Republica Moldova, mă face să bănuiesc că aici e implicat politicul. Care din ei nu pot să dau probe? Instituțiile statului care vedeau pe parcursul toate scheme că se scot banii. Eu mă refer la BNM și CNEA, pentru că vedeau online în fiecare zi acest lucru. Faptul că ei n-au intervenit mai devreme. Nu știu, n-au făcut apeluri la SIS, la președinție, pentru că, din câte eu știu, SIS-ul facea apeluri săptămânale la președinție și la toate instituțiile statului, nu invers. Faptul că ei n-au intervenit, tot este o formă de complicitate? Pentru că poți să intervii, dar poți să nu intervii și aceasta ajută. Colegul nostru care a fost la dumneavoastră în sala asta, domnul Chirinciuc, a făcut interpelări și la Banca Națională și peste tot. Și răspunsurile sunt următoarele. Banca Națională a informat și președintele Republicii, și prim-ministru, și președintele Parlamentului, și Comisia de Stabilitate Financiară condusă de prim-ministru. Deci, despre această situație cu Banca de Economie, care ea nu a avut loc ultimii bani au fost în noiembrie, dar situația încă din 2011, de când ridicam eu, băteam clopul atunci, când Găschevici, de atunci s-a pornit, dar de fapt Banca de Economie, problema Banca de Economie este din 2006. 2007, potrivit raportului de alternativă când s-a făcut o schemă, a fost exclus din codul penal răspunderea pentru credite neperformante. Domnule Ghimpă, neimplicarea instituției. Stați o clipă. Situația proastă și transferul de bani și tot absolut, vă zic, au fost informați de Banca Națională și președintele, și președintele Parlamentului, și prim-ministru, și Comisia pentru Stabilitate Financiară, și organ de drept. Reieșind eu vorbesc acum ce răspuns a primit colegul nostru deputat Iuri Chirinciuc. Reieșind din aceste documente, înseamnă că Banca Națională și-a făcut datoria. Alta e problema care eu nu m-am clarificat până acum, dacă banca a putut să oprească aceste transferuri. Dacă organ de drept... Când este vorba de transferuri dubioase, are dreptul și poate să oprească. Dacă Banca Națională era obligată... Știți, domnule Ghimpă, pot să informez președinție și ce să facă președintele? Sau pot să informez Parlamentul și ce să facă Parlamentul? Să oprească tranzacțiile care deja au ieșit? Nu, eu am spus, asta e una. De ce își spun? Dacă Banca Națională putea să oprească aceste transferuri dubioase și n-a făcut, și organ de drept constată acest lucru, eu sunt pentru ca cei care sunt vinovați poartă răspundere penală. Mai este o întrebare. Nu protejez pe nimeni și nu voi proteja pe nimeni. Bine. Mai este o întrebare. Chiar dacă cineva a fost propus de PL. Mai este o întrebare legată de sistemul bancar. Noi tot vorbim despre BM, Banca Socială și Unibank și acel miliard care ar fi fost scos din sistem. Și uităm să discutăm despre faptul că în 4 ani în Republica Moldova, din 2010 până în 2014, prin Republica Moldova, prin sistemul bancar, au fost spălate în jur de 24 de miliarde de dolari. Ați auzit un triliard.
Nu. Miliarde. Cel puțin oficial se vorbește despre această sumă. Și reprezintă miliarde de dolari, domnule Gimpu. Păi da, eu zic că în lei este triliarde. Probabil. Da. Mie mi-este mai ușor așa. Eu, pur și simplu, Okay, nu știu cum arată nici miliarde, eu nu știu. Ne mai vorbim despre trilion. Eu să vă dau și să mă apreciez, că la mine este aici. Domnule Gimpu, se știe că aceasta a fost o schemă de spălare a banilor care veneau din Federația Rusă. Potrivit presei din Federația Rusă, era vorba despre bani care erau preconizați pentru construcția complexului olimpic Sochi. Știți foarte bine. 50 de miliarde a costat proiectul acela, mulți bani s-au spălat, mulți bani au fost scoși în offshore-uri și acest lucru se făcea inclusiv prin Republica Moldova, pentru că prin țările Baltice sau Cipru deja nu mai era posibil de făcut acest lucru. Da. Vă dați seama, când în țară timp de 4 ani vin 24 de miliarde de dolari, n-are cum Banca Națională să nu vadă acest lucru sau CNA-ul, Departamentul privind combaterea spălării banilor, pentru că 24 de miliarde veniți din Federația Rusă și care vin aici prin instanțe de judecată. Știți cum se întâmplă acest lucru? Banii se contau în cont al unei bănci. De obicei era folosită banca Moldincombank, care se știe că este afilată cu Vyacheslav Platon. Da. Banii veneau într-un cont. Pe urmă apărea o altă firmă din Republica Moldova, care în bază instanței de judecată depunea o cerere în judecată. Chipurile această companie este datoare cu această sumă de bani. Da. Judecata lua decizie care era necesară și banii erau transferați în contul acelei bănci. Schemă tipică, clasică. Pentru așa scheme în lume se iau de la 10 până la 15%. Vă închipuiți câți bani au fost câștigați pe seama acestor scheme. Vă întreb, cum BNM-ul și CNA-ul timp de 4 ani a tăcut despre acest lucru? Dumneavoastră ați fost informat vreodată despre această schemă? Sau? Eu eram informat numai când eram președinte Parlamentului și președinte interimar. Nu, aproape că n-ați prins acea... Nu era perioada mea, da. După mine asta a fost. Vreau să spun un lucru că... Vreau să vă întreb, cum e posibil ca timp de 4 ani o asemenea schemă să fie realizată în Republica Moldova și organele responsabile să tacă? Există vreo acoperire politică? Aici trebuie să vă explice și unul și altul, dar eu mi-a singur spus că în bază hotărâre de judecată. Unul este hotărâre de judecată, de acum ea este nesuperioară și CNA-ului și Băncii Naționale, dacă nu este anulat de o instanță superioară. Dar în ce aveți dumneavoastră dreptate, că public nu s-a spus, nu s-a vorbit. Bine, nu pot să spunem opri aceasta fiindcă se hotărâre de judecată, dar să vorbească despre asta, trebuie să vorbească. Știți, câteodată omul mai sperie când se mai discuți, vorbește presa, așa-i? Sau cel puțin, dar nu cel puțin, era obligatoriu ca problema asta să fie discutată la Consiliul Suprem de Securitate. Vă rog să-mi spuneți, oricum ați făcut parte din guvernare și îi cunoașteți pe toți, știți cum funcționează instituțiile în Republica Moldova. 24 de miliarde de dolari care au intrat în țară timp de 4 ani și au ieșit, au fost spălați prin intermediul sistemului nostru bancar. Acest lucru se putea întâmpla datorită cui în Republica Moldova? Datorită acelor judecători. Doar judecători? Și sigur că, hai să recunoaștem, având o acoperire politică. Judecătorii care au emis hotărâri de judecată și înseamnă că au avut o acoperire politică. Vă rog mai detaliat despre această acoperire politică. Eu vreau să spun, când se fac lucruri, se fură miliarde, se spală miliarde de bani, asta fără cei de la putere nu se întâmplă. Atâta pot să vă spun. Dar concret nu pot, fiindcă nu poate. Eu am fost președinte și eu știu, eu primeam în fiecare dimineață informații de la SIS, de la Procuratură, la Ministerul de Interne. Și nu poate ea să nu știe conducerea cei care sunt în funcție de stat. Înțelegeți dumneavoastră? Deci lucruri mari nu se întâmplă. O găină scalcă într-un sat fără ca să știe președintele sau altcineva, sau prim-ministru sau miniștri. Dar spălare de miliarde de bani nu poate fi odată o acțiune, un transfer, dar a doilea președinte trebuie să știe că îl informează. De ce Nicolae Timofte tace? Nu, asta nu puneți întrebări mie. Bine, în calitate de lider de partid, ați avut posibilitatea să... Eu, în genere, sunt dezamăgit de tot ce se întâmplă. Dacă eu, în 2009, le spuneam la oameni, că mă întâlneam la întâlnire, ieșeam, spuneam, după ce am fost votat și am venit la putere, spunea lumea, domnul Gimp, ce să facem noi, că suntem săraci. Și eu spuneam, e greu, dar altă soluție decât
să mergem înainte, așa cum ați votat pentru partidele pro-europene. Și zic, eu în 10 ani de zile vă spun că viața o schimbi. Am luat, zic, 2 mandate, 4 și 4, 8. Acum eu asta nu mai pot spune la oameni. Gata. Asta e. Domnul Câmpu, acum, la ora actuală, în Republica Moldova, există un centru de luare deciziilor, 2 sau 3? Conform... Nu conform, nu cum e scris, nu cum trebuie să fie, în realitate. Haideți să vorbim despre... În realitate sunt 2. Pe nume. Sunt 2. Care sunt acestea? Deci PLDM-PD care au semnat acordul s-au asumat ca actul guvernării cu 42 doar de mandate, eu bănuiesc că ei discută în 2 și pe urmă a 3-lea cerc împreună cu Voronin. Da, în PLDM-PD și pe CRM, cine? Ei au puteri egale sau... Nu, la ei cam puterea după mandate e 23 la 19, diferența e de 4 mandate. De acum depinde de... Deci nu e vorba doar despre mandate, e vorba și despre instituții pe care le controlează. Nu? Bani pe care asta am ai. vrut să spun, da. Banii ca banii. Banii, acum văd că au și unul și altul, și a 3-lea, și a 4-lea, și a 5-lea. Ați putea spune că noi avem câteva centre comparabile sau iarăși am revenit la varianta din perioada comuniștilor, când a existat un centru mare unde se concentrau toți banii, toată puterea și doar dacă ei decideau și vroiau, ceva se întâmpla în țară, în rest nu. Atunci la guvernare era Partidul Comunist, Voronin era președintele partidului. Era o putere. Acum, repet încă o dată, deci PLDM și PD care și-au asumat actul guvernării nu sunt puterea, fiindcă fără PCRM, fără Voronin, nu pot hotărâ nimic. Chiar și acum am auzit în timp ședință când Voronin a zis că cineva trebuie să fie scos cu picioarele înainte. Când am văzut proiectul hotărârii că acela era gol mort, deci o eliberare din funcție, nimic. Era recomandăm, nimic absolut cu banca, cu miliardul ăsta. Și a zis că nu, cineva trebuie. Și atunci au cerut pauză la ora 18 până la 20 și în pauza asta a apărut și ideea de elibera acești 2 funcționari de la bancă și de la Comisia Dar din acești trei, Vladimir Voronin, Vlad Filat, asta demonstrează că în situații de vot în Parlament, fără Voronin nu poate. Chiar în unele cazuri Voronin dictează cum. Dar în rest, la guvern, în alte organe, puterea nu e la Voronin în PNCF. Numai în Parlament, la vot, acolo este. Dar în afară, puterea e de pe LDM și PD. Da, în rest, la cine e puterea? Ministerii sunt împărțite între ei. Acele instituții care le-am repartajat noi încă în 2009 și o continuitate a fost în 2010 și au rămas și până acum la ei, Vama, Fiscul, Procuratorul General, CNA și așa mai departe. Cât ați fost la putere? Ați fost vreodată șantajat? Nu. Niciodată? Nu șantajat n-am fost niciodată. Prin diferite dosare, amenințări. Dar ce dosare să am? Bine, pentru că se spune că acum, în Republica Moldova, în ultimii ani, șantajul se practică. Și există chiar lideri de partide care au fost șantajați și nevoiți să ia anumite decizii în urma șantajului. Știți, eu am un obicei în viața mea. Să beau un pahar de apă din propria dorință ca să nu-ți fac sete tare și atunci trebuiască cineva să-mi toarne o căldare. Mă impun să beau o căldare. Un om curaj și cinstit nu poate fi șantajat. Și eu n-am fost, nu sunt și nu voi fi, fiindcă n-au pentru ce, n-au cu ce mă șantaja. Și de aceea și, dacă observați, poziția mea în societate este una care diferă de poziția multor politicieni. Eu nu am Petri în sân, sunt cinstit și curat. Alta e că în politică e ca la biserică, nu toate poți să le spui. Nu? În biserică nu poți spui cuvinte astea necenzurate, prostii, că e biserică totuși, da, intrat, cum spun, în casa Domnului. Dar în politică, dar și în viață sunt niște lucruri că știți câteodată mai bine taci sau nu spui, fiindcă o vorbă poate să ducă la un război, dar au fost în istorie și război din cauza unei vorbe, știi? Asta e, dar
nu mă tem și nu am avut și nu o să am. Da, îi cunoașteți pe cei care au fost șantajați? Din foști colegi din coaliție, din alianță? Nu așa că ar fi avut o pârghie bună, șantajat, nu știu, vedeți cum, sunt unele cazuri care... Vedeți cum oamenii care au instituții, nu știu, organe de drept, poliție, servicii de securitate, pază și așa mai departe, au posibilitatea să adune multe informații despre oameni. De exemplu... Și în ultimii ani se vorbește că acest lucru a fost practicat. Nu, haideți să luăm percheziția în casa surorii mele, mama primarul Dorin Chirtoacă. Nu, asta, eu am zis că n-am fost, dar asta indirect undeva tot înseamnă un fel de șantaj. Închide gura, nu vorbi, taci. Atunci de ce a fost percheziția aceea făcută acasă? Oricum toți știau că când s-a uitat acolo cine locuiește familia Chirtoacă, e clar că îți pui întrebarea, bă, părinții primarul sau nu? E vorba de mama sau... nipotul dumneavoastră, Lucian Chirtoacă, da? Corect? Da, păi mama Lucian și lui Dorin, sora mea Valentina, care spuneam că niște controale permanente, știți că niște controale permanente. Vis-a-vis de Lucian Chirtoacă, chiar există întrebări. Asta sunt, iarăși, vorbe aruncate. Vedeți? Bine, eu voi încerca să nu arunc vorbe, dar să vă aduc concret, anumite argumente după o scurtă pauză de publicitate. Rămâneți cu noi. Ok. Am revenit la Interpol. Domnule Ghimpu, înainte de pauză v-am promis că vă voi aduce câteva argumente legate de nipotul dumneavoastră. Argumente chiar? Bun. Nu, bine. Eu le consider argumente. Astăzi am discutat cu reprezentanții a câtorva companii de panouri publicitare din Chișinău, care mi-au povestit lucruri destul de interesante. Iată un exemplu, ca să nu plecăm tare departe. Intersecția ale Crusoe, Bulevardul Moscovei, unde ne aflăm noi, ați ajuns probabil cu mașina la televiziune. Înainte ca să fie reabilitat drumul ale Crusoe, toate panourile publicitare au fost scoase, cu excepția unui singur, al unei singure companii, care aparține lui Lucian Chirtoacă. Este o întâmplare sau nu? Și acest lucru, spun ei, se întâmplă nu pentru prima dată. Panourile altor companii sunt scoase, panourile companiei lui Lucian Chirtoacă, nu știu din care motiv sunt lăsate. Eu merg foarte des spre Coronița pe drumul acesta și eu n-am văzut niciun panou pe drumul ăsta care e reparat nou spre Ciocană. Eu vorbesc despre această intersecție la care noi ne aflăm. Și aici numai un singur panou. După emisiune ieșim și eu vă arăt. După emisiune ieșim și eu vă arăt. Panou? Bine, ieșim după emisiune și vă arăt. Eu nu atrag atenția la panouri, dar... Cel mai interesant lucru încă mi-a povestit, că acesta să nu fie demolat, peste noapte, adresa lui juridică a fost transferată din Alea Crusoe, colț cu Bulevardul Moscovei, în Bulevardul Moscovei, colț cu Alea Crusoe. Și n-a fost demolat. Eu știu că... Eu mă refer la acest ecran mare. Astea care ecran? Greșesc. Lucian nu are ecran de astea mari. Din sursele mele demne de încredere, care au dorit să-și păstreze anonimatul, are și o asemenea companie. Nu are. Inclusiv Călinvierul i-a vândut. Așa se spune. Bine, să lăsăm. Haideți altă chestie. Lucian astăzi nu are ecran de astea mare. Nu are. Ce-a fost înainte cu Călin, eu nu știu. Dar astăzi Lucian nu are ecrane mari. Bine. Mai este o întrebare. Vis-a-vis de cunoscută. Nu o singură dată m-am întrebat despre această companie, despre cunoscută companie Parstar. Dumneavoastră de fiecare dată spuneți că nu aveți nicio legătură cu aceasta, dar nu știu cum așa se întâmplă că oamenii care sunt fondatori ai companiei Parstar sunt fondatori la companie Eurosim SRL. Da. Este vorba de Arama Iurie și Ceban Vyacheslav. Despre această companie Parstar se vorbește foarte mult că este afiliată cu dumneavoastră. Cel puțin sediul companiei mult timp se afla pe strada București 8, unde se afla și sediul Partidului Liberal și mai apoi sediul aripii de tineret al Partidului Liberal. De această companie, în 2014, când deja nu erați la putere,
A vândut combustibil din unică sursă, fără licitație publică, la parcul de autobuze, 43 de milioane de lei, la autosalubritate, 9,7 milioane de lei, la edilitate și la multe alte companii municipale. În 2012, când încă erați la putere, sumele erau mult mai mari. Probabil când ești la putere este mai ușor. De exemplu, la Calea Ferată de Moldova s-a vândut combustibil la sumă de aproape 200 milioane de lei, atunci încă domnul Șalaru era ministru. Întreprinderea municipală Parcului Urban de Autobuze a cumpărat combustibil de la compania Parstar la sumă aproximativ de 80 de milioane de lei. Administrația de stat a drumurilor 26,6 milioane de lei. Edilitate SA 13,9 milioane de lei. Și multe altele, eu pot să continu. Cum se întâmplă așa? Nu, în primul rând, nu e adevărat. Eu nu știu cine v-a dat cifrele astea, dumneavoastră. Inclusiv din raportul Curții de Conturi putem găsi aceste informații. Inclusiv. Nu. Eu sunt gata să ne așezăm în doi. Bine. Să vedem anii, da? 2. Dacă eu sunt fondator cu 1 sau 2 cetățeni într-o firmă. Cu Ciban Vecislav și Arama Iurea la Eurosimsrele. Asta nu înseamnă că eu răspund pentru activitatea lor din firma cutare. Asta cum ar fi egal că... Dar de ce firma lor cutare are sediul în aceeași clădire unde a fost partidul dumneavoastră? Problema nu e în clădire, nu partidul are clădirea lui pe aceeași... Acum. Da. Noi suntem colegi pe Eurosim. Pe Eurosim suntem colegi. Apropo, inclusiv Eurosim a procurat de la Parstar combustibil. În 2012, de exemplu, la sumă de aproape 70 de milioane de lei. Fiindcă Eurosim este doar o stație, ea nu importează. Și-o cumpăra și de la Parstar, și de la Lucol, și de la Petrom, de la toate. Haideți să admitem că Parstar nu are nicio legătură cu dumneavoastră. Dar cum se întâmplă așa? Că o singură companie, Parstar, livrează combustibil la aproape toate... Dar nu este adevărat. Aproape toate... Natalia, companiile municipale. Natalia, putem verifica acest lucru. Aici, o clipă. Dar aici, fără organizarea unui concurs deschis. Dar nu este adevărat. Este concurs, este licitații, tot. Astăzi mi-au explicat. Ofertare prin fax. Dumneavoastră v-a scris cineva, vă dau niște cifre, că nu puneți să-l închideți gura la ghimp acolo. Dacă eu nu era vreau ceva, să-l închid gura. Nu dumneavoastră. Cineva crede că ghimpul e acá. Vă spun un lucru, deci. Și la Calea Ferată, și la întreprinderile municipale, și la toate se organizează licitații și vinde și Lucoi, și Petrom, și toate celelalte. Când câștigă unul, când câștigă altul. Și când spune vrăzică de vânzările acestea, atunci se ia suma totală, prețul. Dumneavoastră știți cât costă, dacă am stații, cunosc lucruri. Accizul la benzină e 2500 de lei. Accizul numai la, când aduci. Și când se spune aici că au vândut de milioane și atâtea tone, asta e prețul. Bine, eu înțeleg că piața totală este mult mai mare. Pe mine mă interesează de ce la primărie, atunci când este vorba de companiile, întreprinderile municipale, de cele mai deseori concursuri, care nici măcar nu poate fi numit concurs, pentru că este vorba de ofertare prin fax, la mai multe companii se cere, de la mai multe companii se cere ofertă și de obicei oferta Parstar câștigă. Cum e posibil ca acea companie care are 2 afiliați cu dumneavoastră, bine, n-aveți nicio treabă cu această companie, dar 2 fondatori din această companie sunt colegii dumneavoastră dintr-o altă companie. Și trebuie să facă afaceri în Burkina Faso? Dar aceasta poate fi numit trafic de influență. Dar nu este adevărat. Deci, licitații... Primarul Chișinăului este nepotul dumneavoastră. Dumneavoastră sunteți coleg deci cu ei în altă companie. Controlul se face și duci să vadă acolo. Dacă această firmă, da, a propus la un preț mai înalt, dar alții au dat mai ieftin, atunci este. Dar dacă această firmă a dat preț mai bun, își aleg ei cei care cumpără marfa. Aici e problema. În preț, dar nu care și-a convândut. Pentru că asta nu înseamnă că dacă suntem, zicem, da, colegi pe o firmă și cu alta. Dacă prețul, într-adevăr, aici era mai... dădea mai bun prețul, Lucoil, Petromul și alții și-au cumpărat asta. Atunci, da, e trafic de influență. Deci, dacă prețul este mai bine, este normal ca prietenii dumneavoastră prin compania Parstar să livreze combustibil la companiile municipale. Asta vă scos și vrut ești vă dat. Deci, astea sunt minciuni. Mă compromite.
Eu spun încă o dată, toate care, în primul rând, știți, cel mai mult petrol și îl vinde Lukoil și Petrom, fiindcă ăștia sunt companii foarte mari. Bine, asta sunt companii care au stații PECO. Nu, ele vând și import. Ele vând la noi și la aeroport și peste tot. Astea la alții care sunt mici. Asta și e chestia dumneavoastră. Această companie vinde doar la primărie. Nu este adevărat. Unde există o legătură cu dumneavoastră. Nu este adevărat. Vă spun încă o dată. Deci mai mult benzină se vinde anume de companiile astea mari. Acestea sunt niște firme mici care vând câte o leacă. Deci nu poate. Astăzi vor arunca cineva așa niște cifre ca să-l scoateți pe timpul Domnule, nu mi-a aruncat, aceste cifre pot fi ușor găsite chiar și în internet. Bine. Da. Nu internet, nu, dumneavoastră trebuie să vă duceți, dacă vreți să vă documentați la organizația respectivă, luați documente și vedeți. Revenim la... pe internet, bine, asta... revenim la hotărârile Curții de Conturi. Bine, revenim la hotărârile Curții de Conturi. Iată, de exemplu, ultima hotărâre a Curții de Conturi din 31 octombrie 2014 privind reabilitarea străzilor în municipiul Chișinău a demonstrat că firma ACM 93 Delta, care a câștigat tenderul pentru reabilitarea străzii ale Corosou și mai târziu străzilor Ștefan cel Mare, Alexandrie și Negruțe, a câștigat aceste concursuri cu încălcări. A constatat Curtea de Conturi prin hotărârea sa din 31 octombrie. Despre această companie se spunea mult că ar fi afiliată, nu afiliată, dar ar veni din România și ar fi afiliată cu familia Băsescu. Ceva ați auzit despre acest lucru sau nu? Eu am auzit tot fie la emisiunea dumneavoastră, știri de la TV7 sau al televiziunii, dar vreau să vă spun următorul lucru, că toate contractele care se încheie în urma licitațiilor trec prin Agenția Achiziții Publice. Și acolo se verifică dacă s-a încălcat sau nu, dacă s-a încălcat se întoarce. Doi, fiecare care participă la această licitație și în primul caz și în acest caz, dacă el consideră că trebuia să câștige concursul și nu l-a câștigat, el în drept să dea în judecată. Judecata examinează. Deci dacă este... știți cum noi procesele de judecată pot fi întinse pe nu este adevărat. Eu știu cazuri când s-a câștigat în judecată, s-a anulat. Dar primul care verifică dacă a fost corect organizată licitația și hotărât cine câștigă concursul, este Agenția Achiziții Publice. Și această agenție nu îi aparține PL-ului, ci altui partid. Așa că mă scuzați, vă rog. Bine, haideți să vorbim atunci despre terenuri din municipiul Chișinău. Da. Ceea ce este responsabilitate directă a primarului și a Consiliului Municipal din Chișinău. Nu vă rog întrebări să discutați cu domnul primar, nu cu mine, că eu nu prea cunosc situația de la primărie. Eu am probleme aici mai multe. Bine, domnul Dorin Chirtoacă este vicepreședintele partidului dumneavoastră și are cel mai mare rating de încredere din toți membrii PL, are cel mai înalt rating de încredere. Nu dictează politica primăriei sau ministerului, dacă cineva avem în funcție. Eu am citit și materiale astea pe în ziarul de gard, 25 hectare și alte lucruri. Este vorba de o sumă de 300 de milioane de lei. Primăria ar fi pierdut 300 de milioane de lei prin intermediul acestor scheme de preluare a terenurilor. În primul rând, aici sunt hotărâri de instanță de judecată. Dar știți care este problema? Da, aveți dreptate, instanță de judecată, dar nu știu din care motiv primăria nu se implică. Deci există un termen în care primăria poate să conteste această... Nu primărie, orice persoană departamentul juridic și nu o face. E în drept să atace, dacă nu e de acord cu hotărârea instanței de fond, la apel sau la Curtea Supremă, la instanțe superioare. Eu nu pot să spun, au fost ele atacate, au fost apelul sau nu au fost apelul. Eu vreau să spun un lucru ce știu eu. S-a modificat legislația și dacă ai hotărârea instanței de judecată, te duci la cadastru și cadastrul înregistrează pe tine terenul. Înainte nu era așa. Era hotărâre de judecată, trebuia să vii la Consiliu și Consiliul Municipal să execute hotărârea judecătorului. Acum au cules primăria, primarul și Consiliul și la cadastru au primit terenul ăsta. Deci această corupție vine nu din rândurile celor care acum spun că nu s-au atacat la curte, vine din partea celor care au modificat legea și au oferit dreptul agenției cadastru să înregistreze ca proprietate
acelui care are hotărâre de judecată. Vedeți dumneavoastră cum stau lucrurile? Iată unii probleme. De fapt, jurnaliștii din Centrul de Investigații Jurnalistice, ei au descris această schemă foarte minuțios anul trecut, au publicat-o la sfârșit de an și au descris că schema lucrează în două feluri. Prima cale asta atunci când există la bază o hotărâre unui funcționar de primărie, ceea ce se întâmplă mai rar, pentru că nimeni nu vrea să-și pună semnătură și după aceasta să fie responsabil, bineînțeles. Dar de cele mai deseori, ce se întâmplă? În instanță de judecată, atunci când trebuie să fie reprezentant al primăriei, care să conteste faptul că acest teren este trecut la compania X sau Y sau la persoană X sau Y, reprezentanții primăriei nu se prezintă. Și așa pierdem terenul în Valea, în Parcul Trandafirilor, în mai multe Deci eu nu pot să neg asta, că nu s-a raioane ale compunesc orașului destul de Vreau să știți prestigioase. că corupția nu există peste tot. Dar în primărie există? Dar ei există în orice organe, dacă au lucruri. Dar vreau să vă spun un lucru, că totuși instanța de judecată, eu înțeleg că judecătorul examinează reieșind din probele care se prezintă, dar nu poate pur și simplu judecătorul să iei 10 hectare. Eu vă dau un exemplu și eu, da? La Coloniță, da? Legea cu la codul funciar a fost adoptată în 92. Atunci a fost împărțit pământul, cota la oameni s-a dat, da? De o an în urmă sau de 2, mi-aduc consătenii mei, concetățean de Coloniță au dat în judecat, Colonița a dat drept cota, da? Și în cerere este scris că trebuie să mai dea 1 hectare și judecata îi dă 10 hectare. Juristul, nejuristul. Domnul Ghibu, dacă reprezentantul primăriei Dacă reprezentantul primăriei n-așa îndeplinit la ședință, poate lucrurile s-ar fi Eu vă rog schimbat. să discutați cu primarie, eu nu cunosc nuanțele astea, am auzit și eu că o să format o comisie, o să verifice, o să vadă, domn primar să lămurească aici în toate nuanțele acestea. Cert este că v-am dat un exemplu și eu mai știu și alt exemplu. Aici e doar un material, dar eu știu despre un caz care 25 hectare o dat, 25 odată, instanța de judecată o dat unei persoane. Înțelegeți dumneavoastră? Pe mine nu mă miră faptul că instanțele de judecată iau asemenea decizii. Pentru mine este clar cum se întâmplă acest lucru. Judecătorii fac parte din această schemă, primesc bani. Eu nu vorbesc despre toți, despre unii. Pe mine mă interesează de ce primăria nu se implică. Ei, la fel ca și BNM și CNA în cazul furtului din BEM, nu se implică. Primăria, juriștii atacă la instanță superioară. Dar vreau să spun că deseori primăria nici nu știe despre dosarele astea. Ea a făcut mult mai târziu, când termenul expirat. Nu-i cheamă, s-au luat decizii. Și când vine, vreau zic, perioada, că cer o autorizație de construcție, nu știu, atunci află primăria. Dacă nu-i cheamă, înseamnă că în a doua instanță pot să anuleze acea decizie. Aici trebuie fiecare caz în parte, trebuie verificat. Și eu am să-l rog pe domnul primar să mă informeze și pe mine, să văd eu... Prin intermediul dumneavoastră lansez invitația la această emisiune să discutăm. Să văd eu într-adevăr, pentru că eu, știți că am fost și judecător, și jurist, avocat, eu știu machinațiile astea toate. Eu vreau să spun că nu poți să spui că juriștii nu au atacat. Dacă juriștii nu știu, nu au fost chemat la instanță, de unde el să atace? Dacă el nici nu știe că atare există așa dosar. Înțelegeți dumneavoastră? Sunt multe aici șarlătănii care le practică la noi unii. Așa e problema. Eu știu un caz concret, unde Covnic și mi-a spus despre asta. Deci, ce se întâmplă, ce să mai facem, nu știu ce să facem. S-a făcut apel. Da? Au atacat hotărârea primei instanță. S-a registrat la instanța de fond, la prima instanță, această cerere de apel. Pe urmă, chipurile, ea nu mai este în registru, șters de acolo, Covnic cineva de la primărie și a luat această, o cerut cerere înapoi. Cată urmele. Cum poate vrea să duc cineva când se face așa știind pe toate legea? Nu. Acest cineva din partea primăriei poate fi ușor găsit dacă Nu, că nu găsesc. Eu vă spun ca jurist. Întotdeauna documentele sunt semnate de conducător, așa? Cel care trebuie semnătură. Și trimit și se retrag tot cu aceeași semnătură. Atunci poți să dai document. Dacă s-o duci și a spus că eu sunt la primărie și vreau să cerere înapoi, atâția șarlatani au apărut la noi în perioada aceasta. Care anume? Perioada asta noastră de tranziție de la
când din proprietatea statului o trecut la Nu cetățeni. știu de ce mi îmi pare că în ultimul timp avea mai mulți șarlatani. Pentru că ei văd că dacă sus se face și se fură, de ce noi să nu o facem? Dacă sus merge miliardul, de jos de ce să nu meargă milionul? Domnul Gimpu, dar eu încerc să-mi închipui ce s-a întâmplat în cazul Pentru mine în care... vreau să spun un lucru important. Pentru mine este foarte important, cum ați spus nepotul meu, că nepotul meu, primarul general Dorin Chirtoacă, este curaj și cinstit. Asta e. Bine, aici punem punct. Da. Vreau repede să mai discutăm despre... Că corupții, l-au prins pe unul, l-au filmat, camerele, un șef de direcție, o dat la CNA, dosarul nu merge și folos. L-au prins cu, are filmat, 70.000 de mită luată în cabinet, cameră filmat, pusă, tot de CNA. În 2016 trebuie să fie votat președintele țării. Da. Expiră mandatul domnul Timofte. Doamna Vlah a devenit Bașcan al Găgăuziei, trebuie să așteptăm decizia instanței de judecată, dar cel mai probabil va fi Bașcan al Găgăuziei. Reiese că pleacă din Parlament, vine un supleant pe listă pe Cermere, cei din coaliția minoritară plus comuniști au 61 de mandate. Pot ușor vota un președinte. La ora actuală se spune că cele 3 funcții din stat ar fi partajate între domnul Plahotniuc, domnul Voronin și domnul Filat în felul următor. Domnul Plahotniuc devine prim-ministru, domnul Filat speaker al Parlamentului, domnul Voronin președinte. Credeți că e posibil un asemenea scenariu? Nu, Doamne ferește. De ce? Păi noi când discutam, doar să vă amintesc, pe LDM și pe D spunea că funcții președinte nu se partajează. Și totuși. Spuneau că e fără președinte, dar nu se partajează. Dăm la opoziție. Stat democratic, dăm la opoziție. La comuniști. E posibil un asemenea scenariu? Nu, dacă se fură 1 miliard ziua miaza mare, cât ai vota un... Bine, dar există păreri că dacă există oameni care controlează țara undeva din spate, mai bine poate are și în scenă și lucrurile s-ar clarifica mult mai ușor. Eu vreau să vă spun dumneavoastră un lucru. Că fie ei în funcție, fie în afara funcțiilor, cetățenii au votat, partidele și cetățenii știu cine e președinte de partid. La fiecare partid care l-a votat. După jaful secolului, miliardul, cu BEM-ul, cu Banca Socială și Unibank, după acest furt, după ședința Parlamentului de marți, după reșind din faptul că parcă nu s-a furat miliardul, adică să închiși 2 funcționari, cei importanți stau și beau, cum am zis eu, șampanie în piscină, de ziua de naștere sau și nu numai. Pe ei nu mai salvează nimic. Și aici trecem la blitz interviu. E o mică tradiție. Aceste 3 partide, 2 la care s-a alăturat și Voronin, gata, sunt sub sabia legătorului. Și deja ultimele sondaje arată lucrul ăsta. Aici trecem la blitz interviu. Aveți dreptul să răspundeți doar prin da sau nu. Sau tăcere. La alegerea dumneavoastră. Bine. Dorin Chirtoacă poate să se opună deschis deciziei dumneavoastră, da sau nu? Da, sigur. În timp cât erați la guvernare, ați mers la compromisuri despre care regretați acum, da sau nu? Da. Semnând, de fapt, Republica Moldova este stat capturat, da sau nu? Parțial. Semnând anexa secretă la acordul de constituire al AE1, ați contribuit la această capturare a statului? Nu, aici asta nu consider capturare. Nu. Nu consider capturare. Puterea se împarte între partidele care vin la guvernare, fie 1, 2, 3 sau 4. Și acum puteți răspunde nu prin da sau nu. Republica Moldova sau România? Ca cetățean Pe scurt, Republica Moldova sau România? Nu merge așa. Nu. Eu sunt român, puteți doar alege. Republicii Moldova, mâine 27 martie, o zi istorică. Republica Moldova sau România, domnule Gimpu? În ce sens Republica Moldova? Alegeți o țară care vă place mai mult. Republica Moldova sau România? Eu aleg Dacia. Am înțeles. Acesta a fost Interpol. Ne vedem luni.